Bună dimineața, bună ziua, bună seara. Bine ați venit, bine ați revenit pe canalul Leosan Paisismul Citiri Intuitive cu Dana. O nouă citire pentru când o fi. Da, cred că v-ați obișnuit că fac citiri care nu au timp limitat sau delimitat, pentru că cu energiile, cu timpul nu putem sta de vorbă așa cum vrem noi. Aceste acțiuni, tot ce mi-arată cărțile, pentru unii s-a întâmplat, pentru alții se întâmplă, pentru alții se vor întâmpla. Rămâne să vedeți dumneavoastră în viața de zi cu zi cum vă corespunde ceea ce spun eu aici. Mulțumesc noilor abonați, mulțumesc că mă urmăriți, mă ajutați cu un like, dacă vă place ce ascultați, dacă vă potriviți cu ceea ce spun eu. E tipul meu de a face tarot și Lenormand este un pic diferit de ceea ce e în România în momentul ăsta. Eu sunt foarte inspirată și chiar am de învățat foarte multe de pe alte canale din altă parte, cu care pur și simplu rezonez. În rest, probabil că ați văzut acolo că a apărut o schimbare vis-a-vis de canal. V-am mai spus și ieri. Sunt două butonașe, unul cu mulțumire și celălalt cu alătură-te. Nu sunt obligatorii, nu e... Am mai spus că scopul meu nu este de a colecta bani de la nimeni, dar dacă se întâmplă ca cineva să-și dorească ceva în plus, rezonează citirea cu ce i s-a întâmplat și dorește continuare, să urmărească, dacă energiile vin cu completare, atunci asta este procedura pe care o are YouTube. Nu am buton de donații, nu am buton de nimic. Astea sunt strict ale YouTube-ului. Și le puteți găsi la foarte multe din cititoarele și din România și de afară. Ok, o să vedem cu ce ne mai confruntăm de data asta. Am spus pentru când a fost, este sau va fi. Cam așa. Latră că câinii, astăzi am avut un incident cu mașina cu un câine, un ciobănesc german, venind de la muncă, mi-a sărit pur și simplu în dreapta. Nu știu ce s-a întâmplat cu el, pentru că n-am putut să opresc, pur și simplu. N-am putut să opresc și de spaimă și de, nu știu, aveam și mașini în față și spate, nu. Dar sper să nu știu. Am simțit zruncinătură în mașină, pur și simplu a scăpat din, nu știu, că s-a jucat cu stăpânul, că stăpânul a vrut să-l ferească să nu sară, că era în plină acțiune, așa țăpăia. Nu știu ce s-a întâmplat, dar pur și simplu mi-a intrat în partea dreaptă a mașinii și n-am găsit sânge, n-am găsit nimica, deci pe scutul la mașină. Dar nu știu, să văd dacă îl mai văd la întoarcerea acasă. Ok, hai să vedem. Hai să vedem care este ultima carte. De monede întors. Nu-mi place treaba asta. Deci am spune că cineva e așa pus pe a scoate banii nemunciți. Poate însemna și lipsă de bani,
Poate însemna și o persoană mai calică, care nu împarte, nu e o persoană generoasă. Mai poate însemna și cineva care, cum zicem noi în România, pupincuriști. Vrea să obțină ceva și pentru asta aplică niște strategii din astea mai obraznice, așa. Ori, cineva care condiționează generozitatea de ceva anume. Faci aia și îți dau aia. Ceva cu schimbul. Da? Îți dau ceva, dar îmi dai la schimb. Sau îmi faci ceva pentru ceea ce îți ofer. Da. Nu prea e frumos, dar nu trebuie să ne mire că există și variante de genul ăsta și avem și persoane de-astea, da? Care condiționează generozitatea de anumite lucruri. Mai înseamnă și că cineva a luat niște decizii financiare proaste sau e lacomă sau e prea credulă sau e reavoitoare din punct de vedere financiar. Dacă deține vreo funcție, ceva, cam face abuz de funcția respectivă, că vedeți că e o persoană care are un anumit statut, da, care îi permite să dea. Da, e așa, da, de ce? Și avem aici și 3 de spade. Poate că a avut probleme. Avem judecata întoarsă. Cineva nu prea se trezește, nu prea vrea să vadă lucrurile într-un anume fel, nu-și învață niște lecții și au de-a face cu... și e ceva care e la dispoziția celui de sus. Și e durere mare. E durere mare. Aici cineva o să sufere, a suferit sau va suferi. Ori va suferi, va avea probleme cu inima și nu își va putea plăti tratament, că nu are, sau dacă îi se dau bani, îi se dau bani condiționat. Ori e din cineva care cere un sfat. Cere un sfat. O fi venit tăvălugul peste și cere un sfat, pentru că este pur și simplu ori în divorț, ori e în separare, ori e foarte supărat, foarte... Trece printr-o perioadă foarte delicată, dificilă. Ori în urma unei separări rămâne fără bani, fără job. Partea asta mai înseamnă și șomaj. Sau ceva, nu știu. Da, e o persoană care e avidă după bani. Este lacomă.
cineva are niște îndoieli. Nu știu în legătură cu ce poate avea îndoieli aici, că în momentul în care ai marele preot, sper să nu fie un mare preot care are probleme cu inima. Un mare preot, nu știu, de rang înalt. Pentru că, nu știu ce. Cartea asta este cartea plății pentru faptele tale, da? Pentru faptul că nu ai corectat anumite lucruri, nu ți-ai învățat anumite lucruri în viață, ai repetat ceva, n-ai vrut să te trezești, să conștientizezi, dar mă derutează rău de tot. Cu ce să plătească un preot? Și o plată, pentru că n-a fost generos, da. Nu și-a împărtășit cunoștințele, nu și-a e mare durere aici, nu știu de ce e mare durere cu marele preot. E o voință divină aici care face chestia asta. Vedeți, el are aici degetele de la mâna dreaptă, așa, ca binecuvântare, da? Când faceți preotul cruce în biserică, o face așa, da? Cu 3 degete. Și are spre această carte Judecata, care e întoarsă. Aici sunt 2 persoane care au venit să li se împărtășească cunoștințe, să ceară sfaturi. Acest mare preot are jos cheile, ok. Poate că cineva este aspru pedepsit pentru faptul că n-a fost decis, n-a luat nicio decizie într-o situație sau a fost foarte zgârcit, n-a fost darnic și se întoarce chestia asta, rămâne fără bani, rămâne fără, pentru că a fost lacom, pentru că rămâne cu niște datorii și asta e durerea care este pricinuită. Da? Și asta este o răsplată dumnezeiască. N-a ținut cont de lăcomia, este unul din păcate de capitale, da? Lăcomia. Nu dai dureri de inimă. Nu da dureri de inimă că nu mai are. Că pică într-o fază de financiară foarte proastă. Nu s-a sfătuit, n-a solicitat ajutor, îndrumare. E foarte interesantă combinația și chiar n-aș vrea să trec peste ea. Poate că tocmai asta este problema. Că cineva începe să primească niște semne vis-a-vis de niște acțiuni pe care le-a făcut și nu trebuia să le facă și atunci trece printr-un conflict așa,
care are legătură și cu partea tradițională și cu credințele personale și cu valorile pe care le are în viață. Da? Și poate trece printr-o criză de genul ăsta, criză emoțională. Și tocmai asta spun, da? Că nerespectate te duc într-o situație care nu îți va plăcea, îți va da dureri de inimă. Cineva nu a cerut sfat în legătură cu ceva care înseamnă parte financiară. Dacă am aici două cărți cu 4 de monede, 6 de monede, ambele sunt întoarse. Cineva nu a ținut cont de anumite chestii tradiționale și morale și creștine și probabil că a venit ziua răsplății. Ar fi fost foarte bine dacă cerea îndrumare. Pentru că orice acțiune de genul ăsta care pune la îndoială sau nu este considerat ca fiind păcat, lăcomia este considerată păcat. Nu are cum să aibă urmări bune pentru nimeni. Pentru că vine și partea cealaltă, vine și reversul, să vezi ce înseamnă când tu nu ai ajutat și ai avut, ce înseamnă să pierzi și să ajungi să rogi. Aici cineva trebuia să țină cont de aceste lucruri, de învățături, de sfaturi care țin strict de valori tradiționale, de credințe. Pentru că asta este finalul, îi aduce dureri de inimă, pentru că nu va mai avea, poate rămâne fără job, poate este furat, șmecherit, poate a făcut a făcut gesturi de caritate, dar false, adică condiționate de ceva anume. Nu știu cum avea legătură cu restul citirii, dar cărțile de jos își spun și ele povestea într-un anume fel. Și niciodată nu o să mă vedeți să sar peste, să nu spun ce e acolo. Și avem aici cavalerul de monede și 2 de spade întors. Cavalerul de monede e un personaj foarte stabil din punct de vedere financiar, iar financiar. Da, povestea asta legată de partea financiară a cuiva, cred că. E o persoană care e foarte răbdătoare. E o persoană care face lucrurile la timpul lor, dar încet, așa și sigur. Persoană loială. Responsabil, este cel mai de valoare cavaler din cărțile de curte. Poate fi și foarte încăpățânat în ceea ce și foarte ambițios în ceea ce are de făcut. E un om care muncește foarte mult, dar are și profit în urma muncii. Și nu știu, omul ăsta cred că ori a fost blocat, că el se și mișcă încet, vine, dar vine greu de tot. Ori a fost blocat, n-a vrut să vadă ceva, a încercat, n-a vrut să ia o decizie, ceva. Sau o fi vrut să facă vreo ofertă, dar ceva i s-a părut că a pus în balanță un adevăr, ceva, o situație care
implica un adevăr, sau poate că n-a vrut să vadă adevărul unei situații și de-aia se mișcă mai greu așa. Ori, în legătură cu acest cavaler, ies niște lucruri la suprafață. Poate că a pozat foarte stabil, foarte asta și iese la suprafață faptul că de fapt și de drept el nu e așa. El de fapt și de drept e altfel. Foarte ciudat, eu nu știu, aș veni cu completare pentru acest 2 de spade întors, pentru că mi se pare ciudat că un personaj atât de stabil să-mi vină cu urmat de se îndreaptă, de fapt el se îndreaptă spre acest 2 de spade întors. Spre ce? Că întârzie să ia o decizie de a se mișca și tot stă cu oferta pe loc în legătură cu ce problemă, poate dacă are legătură cu cărțile de mai devreme, vede că cineva o avea o situație neplăcută, nefericită cu partea financiară, dar și-ar vrea să ajute, dar vine mai ușor pentru că vrea să înțeleagă de ce trebuie să ajute. Și poate că iese un adevăr la suprafață în legătură cu personajul pe care l-am văzut mai devreme, acel 6 de monede întors. Că, poate îi se cere, chiar ăstuia îi se cere ajutorul. Iar el nu vrea să înțeleagă, ăștia nu prea dau banii din mână așa ușor. Sunt zodii de pământ. Zodiile de pământ nu prea dau banii din mână ușor. În schimb, foarte multe persoane din zodiile de pământ le-am văzut și parcă urmează cam același tipar. Au bani, dar tot timpul se voi că n-au. N-am. Dar ei au. Și se vede bunăstarea pe modul lor de a trăi. Dar ei tot timpul spun că n-au. Le și place mult luxul, ăștia sunt mai mult pe lux, pe valoare, pe a arăta că au. Hai să vedem aici o completare la acest 2 de spade. Da, și asta este tot o carte a adevărului. Poate trebuie să se facă o ofertă ori e vorba de o ofertă către o autoritate de stat, dar sunt niște întârzieri, sunt niște amânări, ori poate, da, această regina de spade care e întoarsă la toată acțiunea asta, privește încolo și stă cu sabia dreptății în mână, ori acest cavaler de monede poate fi cineva în zodie Capricorn, că este carte de curte și mă menționez că asta este, dar poate fi și un Saturn în Capricorn în harta natală a cuiva. Poate sta așa, are ceva dubii vis-a-vis de această regină de spade. Am spus, această regină de spade ori e o persoană care împarte dreptatea, ori e o persoană foarte onestă, foarte directă, foarte principială. Nu prea, da, îi place adevărul, nu prea poți să stai în fața acestei persoane. Ea nu gândește cu inima, gândește cu capul. Nu implică emoțiile sub nicio formă în deciziile pe care le ia.
ori dorește să-mi vină spre, dar vrea să vadă adevărul în legătură cu acest personaj. El poate fi o femeie aici, dacă nu e o femeie, e energie feminină, da? Că e regină totuși. Ori vede adevărul, merge încet, stă pe loc înainte de a face ofertă și vede totuși adevărul în legătură cu această regină, ori trebuie să plătească ceva care să-l ajute să vadă adevărul într-o situație, să scoată la iveală niște minciuni. Poate plătește un avocat care să vadă, care să-l ajute să scoată la suprafață niște minciuni, un adevăr, ceva. Și am aici 4 de cupe. 4 de cupe, ui, și un turn. Da? Păi avem așa un 4 de cupe care înseamnă regrete, nemulțumiri, oferte refuzate, oportunități pierdute, stagnări, stare de deziluzie, de apatie, da, un personaj care se focusează mai mult pe partea negativă, nu vede că, de fapt, de undeva de sus, mâna divină, asul de cupe, da, îi se oferă încă o nouă șansă, nu? Și avem un turn, pentru că nu vrea ca ceva să se termine aici. Evită o tragedie, evită un final, evită ceva care o pierdere. Ar vrea să se îndrepte, să lase în spate ceva rău, și se îndreaptă spre o carte a tranziției aici, 6 de spade. Multe spade și monede. Spade, monedă, avem și o cupă, dar e o cupă care e refuzată aici. Cineva își face nu știu ce iluzii cu o moștenire, ceva. Moștenire, iluzii, alegeri, decizii. Dacă omul ăsta pleacă, spre ce se duce? Spre acest turn? Pentru că dorește să evite o pierdere, dorește să evite un final. Preferă să plece pentru că nu vrea să schimbe ceva și consideră că undeva mai încolo e mai bine. Dar finalul este tot cu nemulțumire. E nemulțumire. Chiar dacă a plecat, probabil că, da, evitând așa ceva, încercând să evite un dezastru, să evite o tragedie, ajunge tot în fază de nemulțumire. Mai avea ceva aici, avea de spus vis-a-vis de acest 2 de spade, nu știu, sau o să vrea să pună, să văd pe 2 de spade totuși ce anume vede adevărul despre cineva, despre un grup de persoane. Vede adevărul despre un grup de persoane aici. Deci acest 2 de spade întors e clarificat de 3 de cupe. 3 ăsta de cupe întors înseamnă bârfe, înseamnă grup de persoane care te bârfesc, niște personaje tare urâte. Poate de asta se mișcă mai încet. Poate asta vrea să afle, asta vede.
că cineva totuși vede adevărul despre aceste 3 persoane, despre intențiile poate acestor 3 persoane. Și avem regina de spade cu 10 de spade. Aici este o persoană care a suferit așa ceva. A suferit trădare, are 10 spade, da? Și de aceea este dură. Poate că acest rege, de ce am zis rege de monede? Am zis rege de monede, deși el este cavaler. Până la rege mai e mult, asta nu este o energie un pic mai tânără decât a unui rege de monede. Și ăla la fel de stabil este. Da? Ăla e chiar focusat pe bani și foarte împlinit. Ăsta e muncitor, dar foarte stabil. Poate că de-aia stă aici așa, pentru că ceva află despre un grup de persoane poate fi referitor la o regină de spade, o persoană care nu mai are emoții, o persoană care taie și spânzură. Asta e o persoană cu care nu mai poți să stai de vorbă, pentru că a suferit. Persoana asta a suferit îngrozitor, a fost trădată în ultimul hal. Sunt 10 de spade, nu 3, nu 7. 3 de spade cu 7 de spade fac 10 de spade. Sunt cele mai urâte cărți. 3 de spade, 7 de spade, 10 de spade. 10 de spade este finalul finalului, adică a fost pusă la pământ persoana asta. Dacă e vorba de această regină de spade, a fost pusă la pământ. Și de-aia e și cu spatele. Ea privește așa în față, judecă lucrurile după, da? Cu ea nu mai poți să stai de vorbă cu minciuni, pentru că le-a gustat pe toate. Le-a gustat pe toate și nu mai permite mare lucru această persoană. E o combinație foarte... Așa îi se și spune că de regulă când e întoarsă, ea devine foarte răutăcioasă și foarte dușmănoasă și răzbunătoare. Dar și când este în poziție normală, de-aia este așa. Că n-a avut de-a face cu lucruri tocmai plăcute. Și atunci în fața ei nu mai stai decât cu adevărul. Decât cu adevărul stai în fața ei. Și a suferit. Această persoană a suferit. A ajuns la suferința supremă. Da? 10 de spade este suferința supremă. Sau poate că așteaptă ceva vis-a-vis de... Are vreo problemă, ceva de sănătate, că 10 de spade mai înseamnă și ceva probleme de sănătate, poate cu spatele. Da? Aici e vorba de trebuie luat o decizie foarte clară aici. Ceva care sau pur și simplu să acționeze, da? Foarte decisiv așa, ce are de... Da, pentru că este cel mai dureros final. E o persoană care din cauza pierderii, a suferinței, a durerii, nu mai are emoții. E stană de piatră. E rece de rece. Adică e amorțită. Nu mai simte nici durerea proprie, dar mite durerea altora. Da?
Probabil că asta o fi trădarea. Probabil că cineva s-a aflat într-un trio și lasă la spate chestia asta, dar e amorțită, în durere, încă suferă. Da? Personajul ăsta trebuie să încerce să-și moaie inima, pentru că nu poate merge mai departe stând în suferință și în durere. Da. Ori poate cineva vrea să vină spre ea cu o ofertă foarte serioasă, că e mai tânăr decât ea, că nu e mai tânăr decât ea, nu știu. Da, este un cavaler, nu este un rege. Dar este un personaj serios și ăsta vede adevărul, poate că înțelege adevărul suferinței ei prin ce a trecut, că a fost poate într-un trio și nu se poate apropia de ea. S-ar apropia, dar nu acceptă. Nu știu, nu știu cum anume să mai văd situația asta, pentru că ăsta n-am de ce să-l clarific, pentru că este foarte sigur pe ce vrea. Ori cere ajutorul, ori acesta, faptul că vede adevărul și vede trădarea prin care a trecut și vede cu ce fel de persoane a avut de-a face, cere ajutorul unei persoane nu știu, un avocat, polițist, judecător, ceva de genul ăsta, da? Un personaj care e în slujba legii și care să fie foarte rațională în ceea ce hotărăște. Ori constată că cineva a fost, sper să nu fi fost, nu fi avut probleme fizice de genul ăsta, cum să fi fost înjunghiată, să fi fost, da, vrea să facă o ofertă de a ajuta, da, când te duci la un avocat, te aduci cu bani, nu te duci nu te duci cu mâna goală, că nu te apără nimeni. Da? El e singurul care poate vedea rațional trădarea, situația prin care a trecut cineva. Dacă nu este asta o persoană care a fost trădată și și este într-o stare de amorțire, nu mai simte nimic nici pe pielea proprie, dar nici vis-a-vis de ceilalți care sunt în jurul ei. Nu mai are emoții pentru nimeni, pentru durerea nimănui, pentru că a fost trădată. Da? E un pic cam delicată citirea și această carte de pe mijloc, de pe centru, deturnează un pic, da, situația citirii. Luați ăștia doi prin oglindire. Ce să vă zic aici, că
e cineva care are și bani, dar are și legea pe mână, poate fi și așa. Și plătește, are bani să plătească legea, să plătească pe cineva în haina statului, pentru că a fost dărâmat, a fost trădat, află adevărul, iese adevărul la iveală în legătură cu un trio. Poate fi și așa, da? Poate fi și așa. Dacă există o relație de genul ăsta, tot ce se poate. E o energie masculină aici, de cavaler, în semn de pământ, o persoană stabilă și o regină de spade care este, din cauza situației prin care a trecut, e un pic mai cerebrală, mai rațională. Ăsta este și el, la rândul lui, că și semnele de pământ sunt foarte mai cu pământul, așa, nu cu inima, nu cu focul. Sunt, da. Dacă e o relație între aceștia doi, sau o fi fost o relație între ăștia doi, ceva s-a întâmplat aici, pe mijloc. Ceva s-a întâmplat. Un adevăr, un trio, da? Dar ăștia își construiesc relația de regulă pe claritate. Nu e, aici nu se joacă cu emoții, cu sentimente, cu energie sexuală. Nu, ăștia sunt foarte cerebrali. Își bazează relația pe respect și pe chestii practice, pe obiective, adică pe chestii foarte bine stabilite. Dacă e o chestie de genul ăsta, dar între ei avem o energie foarte urâtă de dezvăluire de minciuni, adevăr ieșit la suprafață în legătură cu un grup de prieteni. Poate că și-a băgat coada niște prieteni între și n-au putut să ia niciun fel de decizie, că n-au știut ce și cum, și până la urmă iese la suprafață adevărul și adevăratele intenții ale lor. Și mai, după ce au făcut ce au făcut, mai sunt și bârfitori, mai sunt și, da? Cam pe acolo este citirea pe tarot. Nu știu cum veți rezona, nu vă știu poveștile. Cu mine nu prea are așa tangențe. E adevărat că sunt foarte amorțită. Eu nu mai am nicio treabă, nu mă interesează de nimeni și nimic. Nu mai vreau niciun fel de relație după ce am trecut prin ce am trecut. Mi-am scos din astea din mine, dar nu mă mai interesează niciun fel de relație cu nimeni. Chiar dacă am 56 de ani. Poate lumea să zică, păi ce, la 56 de ani ce să-ți mai cauți tu? Ce treabă mai ai tu? Că e să știți că nu e vorba de strict de partea sexuală. E mai mult faptul că vrei să ai cu cine să stai de vorbă, vrei să ai cu cine să pleci la plimbare, Da, una e să pleci cu cineva în mașină la plimbare și alta e să pleci ca singur. Nu-ți vine. Deci nu-mi vine să plec singură din casă. Nici măcar până la copii. Avem o lună și stele. Ui, aici e chestie de univers, așa, niște mesaje intuitive, ceva care țin de partea mesajul poate primite de la univers. Să ne văd și aici că câteodată
Se mai blochează și dacă nu, poate că aveți parte de seri liniștite așa, visătoare, poate comunicări pe internet seara, mai poate fi. Vă simțiți împliniți, poate aveți și succes într-o anume problemă. Cărțile astea mai vorbesc și despre capacități telepatice, da, mai mult ca sigur că se ceva cu universul. Hai să vedem, vom vedea ce o ieși. Sau poate pur și simplu, da, amândouă cărți înseamnă succes. Da? Amândouă cărți vorbesc despre succes, despre faimă. Poate o recunoaștere în grupuri de prieteni, poate și spiritualitate, da, ceva care ține de zona asta a spiritualității, a ezoterismului, da. Cineva care poate e recunoscut așa de vis-a-vis de capacitățile intuitive. Și avem aici cartea Păsările și grădina. Păi păsările înseamnă comunicări, discuții, conversații, poate în public. Poate că un cuplu ceva o fi vrut el să stea ascuns, dar până la urmă e văzut pe undeva pe un public. Da? Un cuplu o fi văzut în public. Deci grupuri de prieteni, public. Cartea înseamnă lucruri ascunse, nu? Dar fiind deschisă, poate să se dezvăluie ceva. Ceva care nu știți, poate nu știți ceva în legătură cu, nu știu, o comunicare publică. Da, foarte ciudat. Poate se dezvăluie ceva undeva la o petrecere, despre o pereche. Sunt văzuți la o petrecere împreună, văzut un cuplu care poate s-a ținut secret că sunt împreună. O fi și asta, nu știu ce să vă zic, că na, face parte din viață și așa ceva. Partea proastă este că cel care va merge undeva în public, poate nici nu se așteaptă să se întâlnească acolo cu cineva care îl cunoaște cu altcineva. Pe de altă parte, aici cartea mai înseamnă și cunoaștere și persoane care citesc. Mai pot fi și avocați aici. Avocați fiind grupuri, persoane, pot fi avocați pe parte civilă, de persoane, nu de stat. Tind să cred că cineva este văzut în public, poate la o petrecere, poate cineva, nu știu, postează ceva, nu știu. Sau vă spune un secret că l-a văzut pe cineva în public undeva sau la o petrecere. Habar n-am. Sau undeva într-un loc public.
Că se întâmplă și de astea, v-am zis. Ori cineva vorbește, are așa un grup de prieteni și au conversații așa pe internet, da, dar sunt mai la dos așa, sunt conversații ținute secret, în secret, într-un grup de persoane. Știu numai anumite persoane despre anumită situație. Ori se discută, se află ceva de pe rețelele astea sociale vis-a-vis de un cuplu care... Deci sunt persoane ce bine cunoscute sunt. Da? Nu știu cum să... Ori au zis pe cineva vorbind în public, nu știu unde, nu în ce caz, undeva unde sunt grupuri de oameni și în spațiu liber. Vedeți pe cineva care e un bun comunicator, da? Dar cert este că e cineva cunoscut, că e în cercul social, că comunică pe rețele sociale, că, da, e cineva care are succes din punctul ăsta de vedere. Deci ori a stat ascuns și până la urmă, nu știu, e foarte ciudat. Aici văd cuplu secret, nu știu, văd un cuplu care îți ține secret. Sau cercul de prieteni știu decât anumite persoane despre ei. Deci ori se discută într-un cerc restrâns, așa, în secret, pe rețelele sociale despre ceva anume, ori e vorba de o pereche care este foarte cunoscută, celebri, asta poate fi un cuplu în vârstă, v-am zis, ori sunt avocați, poate sunt avocați de drept public, nu știu. Sau poate niște avocați apără un grup de ceva, de persoane. Hai să vedem așa luate pe fiecare în parte cam ce ar putea, dacă primim ceva lămuriri pentru fiecare carte în parte. Deci avem un bărbat care aici cred că ar trebui ca un domn să stea în banca lui vis-a-vis de o călătorie ceva la drum lung. Ceva la drum lung, am crucea, vaporul, coasa, norii, poate fi o vreme mai norată, plouă, poate.
Dar văd aici ceva probleme vis-a-vis de ceva cu un drum lung. Poate fi o atenționare pentru cineva vis-a-vis de chestia asta. Deci, vaporul și coasa ori e vorba despre o călătorie pe care trebuie să o facă, dar nu aveam plan, dar cu crucea asta nu prea ceva, nu știu, ceva la drum. E o călătorie care trebuie să o facă. Poate are legătură cu vreo situație, vreun eveniment, ceva, nu știu. Poate e supărat acest om, poate acest bărbat, nu știu ce să vă zic mai departe. Și avem așa, asta este secret. Avem cartea clarificată de urs și poate se află un secret despre un șef sau poate că cineva ascunde niște bani sau mai avem cineva care poate muncește la negru sau sunt ceva probleme, da, cu bani ascunși, bani, da? Dincoace avem un bărbat dintr-un cuplu în vârstă, să știți, comunicare, bărbat, aici un bărbat crinu, clarifică păsările și ori e o comunicare care o poartă acest bărbat, dacă e cineva care e stabil financiar, potent financiar, știți eu, și avem aici ceva care e foarte urât în public. Se află ceva foarte urât în public. Ceva foarte urât se află în public, poate vis-a-vis de ceva care ține de evaziune fiscală. De niște bani ascunși, bani la negru, plăți la negru și e dezvăluită chestia asta. Poate implică o persoană onestă, dar nu ori e un avocat, da, cum am zis de avocat, care e un tip onest și vrea să apere situația, dar clar este vorba de implicare care ține de partea publică. Ceva iese în public. Ori cineva a făcut niște cheltuieli pentru care nu justifică niște bani și sunt implicați aici, poate ca și apărare. E unul din avocații, un avocat cunoscut, e un tip recunoscut pentru faptul că este onest, dar cert este că, nu știu, deci asta cam asta îmi zice de bani ascunși,
ceva care, da, bani ascunși să fac și cu banii ascunși se fac niște cheltuieli prea mari și totul iese de sub control dacă nu e atent. Ori asta iese la suprafață că cineva are cheltuieli foarte mari în comparație cu veniturile pe care le are. Nu știu, chiar sunt curioasă să văd cum apare aici, da, aici sunt cheltuieli mari. Aici sunt cheltuieli mari, asta înseamnă aceste două cărți, cheltuieli foarte mari, scăpate poate de sub control, implică niște bani ascunși. Dar ceva este negativ, să știți, adică iese și bubuie. Se află ceva despre ceva. Despre un personaj, poate fi un patron, poate fi, nu știu, o persoană care lucrează pe la autorități, o persoană autoritară, un șef, un patron, ceva de genul ăsta. Dar se termină urât, adică sunt implicați și avocați în situația asta. Vom vedea ce iese și cum iese. Și vedeți că e un bărbat aici, da. E bărbat, bani și cărțile astea că chiar cam, da, bani. Ori și-o fi cumpărat cine știe ce. Și-o fi cumpărat cine știe ce și acum, da, e karma pe cap. Și e foarte anxios, poate le și bea, ori are bani și ține, dacă are bani, poate sunt bani ținuți la negru care i-a scos, are bani, i-a ținut la negru și i-a cam scos, i-a cam cheltuit, i-a scos, ies la lumină, banii negri și-o fi cumpărat cine știe ce. Și-o fi făcut cine știe ce călătorii în depărtare. Sau e nevoit să facă ca să rezolve ceva cu partea financiară. Vom vedea, e ceva urât și e de karmă. Dar ăsta, cheia și micul noroc sunt cărți bune, adică ceva, ar fi ceva pozitiv. Da, dar implică, văd, și da, și crucea, poate e o cumpănă pe care trebuie să o treacă. Da. Cam atât am avut de spus, deja am o oră, m-am lungit. Vedeți cum rezonați, vedem ce auzim, că de regulă astea care țin de public ies repede la suprafață. Ies repede, se află repede. Și ați văzut că și pe tarot mi-a picat o chestie cu o judecată pentru niște chestii cu bani, da, bani, cineva care a făcut niște chestii foarte urâte cu niște bani, poate astea sunt clarificate aici. Vedem, hai să vedem ce a ieșit. În rest, eu vă doresc toate cele bune, poate mâine nu mai pun citire, văd, în funcție de cum mă simt. Cert este că mâine este miercuri, da, miercuri, dar joi cred că nu o să pun. Joi nu pun, că am zis că îmi fac de cap și mă duc să-mi pun gene, extensii. Vreau să văd și eu cum, dar așa, rezonabile, nu mături. Vreau să-mi fac și eu un hatâr. Deci pare să nu le pierd pe ale mele. Da, avem bonileș și mi-am luat ulei de ricin. Da, ok. Eu vă doresc toate cele bune. Dați-mi un like, că mă ajutați. Și în rest, hotărâți ce doriți dumneavoastră. Da, cărțile, țineți minte, vă spun o poveste.
Dumneavoastră vă scrieți finalul. Numai să scrieți frumos, nu urât. Da? Ok, iubire și lumină în viață vă doresc. La revedere!